ce faci? Bună ziua, stăteam și eu să aștept pe cineva să mă ia în oraș. Unde La mergi? ocazie. În oraș? În oraș, da. Nu vrei să mergi cu mine? Păi avem loc pe obra asta. Da. Bine, Mașini nu prea trec. mergem. Cum ai zis că te cheamă? Tatiana mă cheamă. Ce nume frumos. Da? Da. E bine că îți place. Da? Și cu ce ocazie în comună? Sunt profesoară la o școală generală și chiar ieșisem așa un pic În natură. în natură, da, ca să descoper așa anumite frumuseți. Frumos. Da, chiar îmi place zona, foarte frumos. Frumos. Da. Și... Ești de aici? Da. Și cu ce ocazie? Păi, eu sunt cioban. Da? Da. Frumos șoban. Mulțumesc. Tu ai oi, da? E frumoasă nu cu ceva? stoile mele. Dacă îți place, e frumos. Dar nu te plictisește? Nu este greu? Nu. Uite, tu dacă mai vii pe aici, nu mă Păi eu plictisesc. aici stau. Da, da, să vii pe la stână, pe la mine. Da, o să vin mai des, dacă tot ne-am cunoscut. Hai să te pup. Hai, Tatiana, să-ți arăt unde locuiesc eu, aici la stână. Prima dată să cercetez și o să văd unde intru. Da. Ușor, ușor. Așa. Aici stai? Da. E un loc. Îți place? E... Aici îmi petrec eu zilele, nopțile. Da. Mă așteptam la ceva Mai, da, mai- la stână, asta e Da, viața. așa e, sigur. Da. Greu e. Nu ți-ar place, nu? Mie nu. E, Sunt obișnuită cu nu știi altă ce, tu ești, nu știi ce e frumos. viață. Natura, nu știi ce e frumos. Natura, dar totuși poți să ai în natură o casă mult mai frumoasă, nu? Mi se pare corect. Asta e... Eu n-am atâția bani ca să-mi fac o casă. Eu muncesc din greu. Da. Dar E ție, dacă îți foarte- place de mine, Da. dacă îți place de mine, facem o casă amândoi. Păi n-ai zis că n-ai bani? Păi, cu ce am eu, dacă tu ai mai mult, ce să. Dacă mă iubești, dacă nu, îmi spui de la început și... Da, asta rămâne O, de asta e. văzut. Mai vedem și mai Analizăm situația. analizăm situația, mai stăm. Ce să... Nu Asta trebuie e. să te grăbești așa ca Eu nu mă grăbesc. fata mare la măritat. Eu nu mă grăbesc. Dacă... Ți-am spus, dacă îți place de mine, îți place, dacă nu, eu n-am ce face. Stai, măcă. Ce faci, Nerule? Bă, ce gagic ai? Ți-a plăcut? Vortala. Tu ai gagici? Am, ia uite ce pe aici. Oh, ăstea sunt bune, bă, că nu vorbesc. Alo? Alo? Da, Nicu, o fată. Caută la tine. Alo, alo! Stai un pic că n-am semnal, nu te aud bine. Nicule, urcă-te în copac, că acolo e semnal. Acolo sunt eu, hai. Stai, ai răbdare. Alo,
N-am mai semnal, nu știu ce. Băi, Nelule, ce faci, Bagă-mă, Nicule, fiul la telefon. Păi, ce dracu, mă, că mă curentează? Aoleu. Alo? Alo? Tatiana? Mă auzi? Lasă-mă că te caut eu. Hai, te caut eu. Bă, ce dracu cauți acolo? Dă-te jos! Bă, dă-te jos, am zis! Ce cauți acolo? Ce faci acolo? Am primit un telefon și trebuie Fiți al telefonul să-ți fie, dă-te jos, am zis! Nicu mi-a spus că nu Fiți... aici... Bă, mă lași în pace cu Nicu al tău? Doi târhobe, amândoi! Hai, jos! Bă, dă-te jos acum! Că te dau la câini să te mănânci. Gata, duce. Văd că nu e ordinea aceea. Ia! Bă! Bă, protocule! Salut, Nelule. Să Nicule. Ce faci, bă, băiatule? Uite foarte bine, eu de la voi. Da? Da. Dai și tu o care de lapte. Nu-l duc la masă că vine băiatul. Acum, repede. Repede. Îți place? Îmi place. Pastila? Îmi place, dar... Eu sunt obișnuită mai așa, ca la oraș, mai... Dar e frumos aici. Frumos. Da, chiar frumos. Uite și oile. Oile cum... Da. Să mul oile. Asta Să știu. povestești la elevi, la școală. Păi o să-i aduc aici într-o zi. Da? Să vadă și ei, da. Chiar foarte frumos. Gata. Așa, băi. A venit băiatul. Melule, băi. Gata, ia uite. Asta ce Vă servește băiatul cu lapte proaspăt. Dă oaie. Acum de oaie, pe cioare. Ăsta e bun. Oh, Ia e uite. foarte bun. Aoleu. Proaspăt. Acum e mult, uite că e Mie cald. așa îmi place. E cald, ia uite. Așa. Ea e fata de care se povestea. Da. Te-am înțeles, bravo. Ești băiat de viață. Ce zici, bă, dacă mă însori? Liber, uite mă chem la noi. Păi, poate te pun naș. Da. Să strângi bani. E domnul Gigiaci. În nădejdea aia să strângi bani. Gata, dăm la cerap. E frumoasă, nu? Băi! Bă, Nicule, bă, Nelule, ce faceți, mă? Bine. La cafea, La cafea. A, ce faci? A, beți lapte. Nicu vrea Opa. sensoare, șeful. Ia, Șeful, opa, sensoare. ia uite, bă, ce fată frumoasă, bă, bravo, băi. Hai, Bă, șeful, Nicule, bă, tu să-ți ești fac... în stare de ea, mă? Domnul. Ne cheamă la Bă, rând. Nicule, să-ți fac bă, bunăsiță. tu prostul satului ești în stare de fata asta. Șeful, ea e fata care... Limbă de pantofi. Ce fată? Ea e fata care, Băi. cu care vorbea când era Bă, mult. dar tu nu ești, mă, în stare de ea. Ai bani să plătești? Nu fac. stă, mă, fără bani, nu stă Mă cu iubește, tine. mă iubește. Te iubește? Ia întreabă, ia Nu întreabă. iubește decât Da. banii tăi, iubește. Nicule, ascultă-mă pe mine ce spun eu. Nu contează. Degeaba ai stat cu parabolica în Salcâm sau în Nuca, acolo de-ai vorbit cu ia ea. întreabă dacă mă iubește. Nu iubește decât banii tăi. Dar cine e domnul care face Domnul atâta e- Mi se pare că factură sunt aici? șeful. E șef. Da? Vezi, șeful. Ce, mă, ce, Nicule? Vezi, Zi, șeful, care, ai păi, care e jignit-o, problema? s-a supărat N-am ea. jignit nimic. Ia, mă, Eu eu- ți-am spus că tu nu ai bani să plătești fata. Da, E prea șeful, frumoasă da, uite. pentru tine. Păi tu ești un plotov, mă. s-a E supărat. prostul satului. Prostul satului. Tatiana! Tatiana! Stai puțin, nu pleca. Alo! Tatiana! Poți să vin pe la tine? În cât timp așa? Bine, la revedere!
Tatiana! Tatiana! Da! Vin imediat! Bună, ce faci, dragă? Bine! Te așteptam, hai! Poți să intri. De ce acolo? Haide, Radu, ia loc. Dar pune cocoșul ăla undeva. Nu știu de ce te-ai deranjat să mi-l aduci. Eu chiar am de toate. Mi-a făcut mie plăcere. Chiar am de toate, nu trebuia să te deranjezi. Chiar nu aveam nevoie de cocoșul tău. Eu te-am ales pentru că îmi place de tine. Ăsta este singurul Și mie mi-a făcut motiv. plăcere să ți-l aduc. Da, mulțumesc, dar nu trebuia să te deranjezi. Ia loc. Dar de ce ești așa de rușinos? Ei, așa sunt eu timid. Da? Nu trebuie să fii așa de rușinos. N-ai mai Da. fost niciodată cu o femeie? Ba da, dar eu nu sunt așa umblat în lume. Da? Îmi făcea impresia că, nu știu, mă face să cred că ești virgin. Nu. Nu? Păi, până la proba contrarie, îți dai seama că va trebui să vedem, să... Vai, dragă. Ia uite, mă, n-ai de tine chiar. Ce ai, bă, frate, bă? Ghinionul. Băi, Nicule, băi, nu ești în stare de nimic. Mai umbliți după însurat, după gagici. Păi ce faci, bă? Bă, Nărule, Hai, bă, lasă-mă, mă, în pace, mă. Păi ce să mă, bă, cu tine, eu, fierul ăsta? la fier vechi! Dar ne așteaptă ea la acolo, la... O duc, E gata. 60 de bani kilogram. O duc la fier vechi. Liber, hai! Ce mai e? Lasă-l! Hai, da. Lasă în pace! Hai că dau niște crește de... Bună, băieți, ce faceți aici? Oh, bună! Bună. Tatiana. Uite, v-am adus Bună. o Aoleu. sticlă de whisky. Așa. Asta e pentru voi. Așa. Și ție ți-am adus cocoșul. Că De ce? ți-am zis că n-am ce să fac cu el. Hai! Deci chiar nu-mi folosește. Băi, Nelule. Am tot ce-mi trebuie. Șeful! Păi stai mă puțin, stai! Bă, ăsta nu e cocoșul meu? Ține-vă Băi! caragilie! Bă! Bă, Gigolo! Tu, băi! Fie... Bă, du-te, bă, de aici! Tu ești, bă, ăla dă-mi cu găinile! Tatiana, S-am adus deci cocoșul. nu mai, gata. S-am adus Tu stai acolo, dar whisky nu primești. No, stai acolo. Ăsta e cocoșul meu, nu e al tău, bine? Hai să bem. Tatiana, pentru tine facem cinste acum. Ai mâncat toate Deci Păi, nu. dacă tot am venit, normal, trebuie să-l și bem și Da. avem ce sărbători. Ce anume să sărbătorim? Surpriză. Deci chiar am venit Care-i surpriza? special să mă căsătoresc cu Nicu. Da, pe bune? Da. Chiar vreți să vă Ne-am căsătoriți? hotărât, putem Chiar vă să rog, sărbătorim. chiar vă rog. Mai întâi tu, așa e corect. Să-i punem și lui Nicu.
Nelu?